Bă, dacă mă oprește poliția. Deja i-am stricat-o. Bă! Stai acolo. Bă, facem accident, ești prost? Știți că recent am început seria în care fur mașinile youtuberilor. Ei bine, astăzi este rândul lui Zbâr. Pentru că am văzut că ai plecat în altă țară. Eu nu știu să vorbesc ungurească, maghiară, whatever. Dar stai aici cu Marta și Matthew și ei înțeleg ungurească. Și ei credeau că nu suntem niciunul din Ungaria și că vorbim doar engleză. Și o să iau asta ca pe oportunitate de a-i fura mașina. Un clip gratis, mulțumesc foarte mult, Zbâr. Ce faci, Sai? Mă duc să-i fur mașina lui Zbâr, ia să vă cât de fresh ești. Oameni buni, nu uitați să apăsați butonul de like înainte să înceapă tot și neapărat să vă abonați canalului, pentru că așa mi-arătați mie susținere și credeți-mă, mă ajută foarte mult. De asemenea, puteți da și un follow pe Instagram la unul robineturu, pentru că acolo vă țin la curent mai mult cu chestiile pe care le fac, bă, și fac chestii stupide. Dacă vreți să râdeți, dați un follow pe Instagram. Plus că în curând o să încep o serie care o să vă includă și pe voi și primii care o să vedeți o să fiți cei de pe Instagram. Ideea e că aseară, înainte să plece Zbâr, m-am văzut cu el, că mă gândeam că poate îl duc eu la aeroport și am vrut să-l ajut. Ce nu știe Zbâr e că tot aseară i-am cerut puțin cheia de la mașină. Și eu inițial voiam cheia de la șeptar, să-i fur șeptarul sau geu. Ai zis că nu are cheile alea la el și are doar cheia de serie 1 și zic bine, dăm. Basically am zis să-mi dea cheia să le... Basically am zis să-mi dea cheile lui ca să le compar cu cheia de la mașina mea. A uitat că cheia era la mine și eu am ascuns-o undeva la el în terasă. Bine, sper că n-a văzut-o și că a luat-o de acolo, sper că încă e acolo cheia. Mergem, luăm cheia și revenim cu mașina. Și ghiciți ce? O să mă duc să iau în seria 1. Nu asta, că ăsta e seria 1 lui Wiz. Și aseară i-am zis, Wiz, vino și tu în cartier. Pentru că să am nevoie și de mașina ta la filmarea mea. Dacă îmi dădea zbârgeul sau șeptarul, mă rog, mi-l dădea. Nu mai avem nevoie de mașina asta. Ideea e că avem nevoie și de mașina asta ca să le fac eu o mică comparație, pentru că poate o să-mi cumpăr o mașină. Bă, nu știu, nu m-am dat în viața mea cu o decapotabilă să o conduc eu. Gami cu decapotabila lui, bă, și senzația de decapotabil e tare rău de tot. Mamă, și sper să aibă Zbâr motorină în ea, că dacă nu, e jale, că mai am 8 lei pe Revoluție. Sau avem o problemă, băieți? Bă, ascunde-te! Avem o problemă, băieți, că e Monica acasă, eu am uitat că stă și aici, nu prea am cum să intru. O să abandonez planul pe care l-am avut și o să îi zic să-mi dea cheia și să nu-i spună lui Zbâr. Bună, Monica! Fac un vlog în care o să-i fur mașina lui Zbâr. Și eu am ascuns cheia, nu știu dacă ai găsit-o tu, o pusesem acolo. Deci acum ea sunt iar complice la da, da, asta. Ai găsit cheia, nu? N-am avut cel mai bun loc de ascunzătoare. Am încercat. Gata, Wizule, ce facem cu ele? Când suntem aici, cred că poți să-ți faci tu comparația aia între mașini de aici, zici tu că vrei să o faci? Da, pe că fac și eu un vlog dacă tot i-am furat mașina la om. Tare. Hai să o vindem. Să o vindem? Am vinde-o, dar e cam urât colantată dacă mă întreb, că am văzut cum a făcut-o Zbâr și mă, dar nu prea a avut chef de ea. Care e faza cu Mobile Flops aici? Bă, ideea e că mașina asta gen o câștigi cumva. O să-ți povestesc puțin mai târziu. Băieți, o să auziți și voi că vă interesează și pe voi. Dacă vreți să câștigați mașina asta relativ gratis, stați pe vlog, o să aflați cum. Gata, băieți, a filmat Wiz vlogul cu diferențele între mașini. Băi, o să vreau să mă duc și eu puțin mai în față să mă vedeți și pe mine, să le vedeți și pe ele. Mamă, da, seria 1 e seria 1, bă, și e frumos. Adică, băi, aș prefera mult mai mult un BMW seria 1 decât să-mi iau un Golf 5. Seria 1 e tare, dacă nu e ăla cu portbagajul tăiat. Ăstea două care sunt cupe, mă rog, asta e cabrio. Mi-au inimioara, vere, mi-au inimioara amândouă. Bă, mi-aș lua în ziua a doua. Este o caroserie legendară asta. Cum adică? Pentru că pe caroseria asta a venit pentru prima oare N54B30 TU Technical Update. Da, bă, el știe, el e cu mașinile. Și când o să-mi iau mașină, o să-l car după mine, că știe și nu o să-mi iau schem. Pe lângă asta, băieți, nu uitați de Car Vertical, pentru că eu o să-mi iau mașina. Evident, o să fac un clip când o să fac asta. Codul robinet pentru 20% reducere pe Car Vertical. Băi, aș vrea să mă dau cu asta. Cu a ta, nu vreau. M-am tot dat. Vreau să mă dau cu asta. Dă-mi cheia de la ea. Ia vezi interior puternic ce are mașina asta. Bam, frumos, mă rog, navigația, știu că la Wiz altfel, gen, este de acolo. Volan. Mie nu-mi place neapărat volanul ăsta, că pare un pic vechiuț, dar totuși arată mai bine decât cel de pe Passatul meu. Buton start stop ca băieții, automată, pielea asta care e un crem închis, mi se pare superbă. Îmi place rău. Bine, eu cred că sunt un pic amare pentru mașina asta, gen, dacă aș vrea să-mi iau o decapotabilă, cred că ar trebui să-mi iau seria 3 decapotabilă. Dar e superb. Mamă, și nu vă mai zic de senzația când e decapotată mașina. Tare rău de tot. Să ai mașina asta, să stai la mare unde e soare mereu și așa, să faci insolație. De-abia așteptam să fac insolație. Hai să vedem cum se conduce. Bă, nu! Ăsta desumflă roata. Bă! Bă, doamne, mă, paște o răceală. Eu de obicei nu... Pa. Tot te văd. Tot ești lângă mine. Mamă, fii atent, vere, cât spațiu am la cap. Mamă, și nu știu, mai strica părul, te omor. Băi, și mă paște o răceală rău de tot, oameni buni. Și de obicei nu vă cer ajutorul pe vlog când vine vorba de astea, dar vă rog eu frumos, spuneți-mi ce să fac, ce pastile să iau, că nu mai rezist. Fii atent că e automată. Nu știu să o pornesc. Că dacă vii tare și eu sar, poți să cad direct în mașină. Vrei să facem asta? Cât îmi fac, băi, sus? Ah, fuck. Mamă, dar e jegoasă, bă, că aici se construiește, trebuie să mergem în altă parte să o spălăm. Gata, am pornit-o. Oh, are și motorină, jumătate de rezervor. Da, așa să șterg și eu parbrizul. E bine că are lichid. Nu știu să plec de pe loc. Wow, cât de tare e să
să conduci cabrio. Nici măcar nu mi-am reglat oglinzile, că gen văd. Are și ea frâne? Nu prea are frâne. Bărbăgeaua cu frânele astea, că mașina asta nu o să rămână la tine sau nu o să o distrugi. Wow, cât de tare e senzația asta de cabrio. Dacă vrei să câștigi mașina asta, tot ce trebuie să faci e să intri pe MobileFox, să-ți cumperi o husă și să bifezi opțiunea de Mystery Box. Ei bine, ai șanse să câștigi mașina asta, dar dacă nu câștigi mașina, o să primești o piesă din mașina lui Zbâr Nouă, adică G-ul, semnată chiar de el. Cum am spus mai devreme, tu trebuie doar să-ți cumperi o husă și dacă folosești codul Zbâr când îți iei husa, teoretic o să plătești taxa pentru Mystery Box și la e gratis. Bai de o extragere o să se facă luna viitoare, dacă nu mă înșel. Dacă nu vă place colantul de pe azi, Zbâr o să plătească pe cineva ca să o decolanteze și probabil să-i pună un colant nou sau să vedea culoarea stoc, nu știu. Bun, vine mașina. Bă, ok, o să-mi reglez un pic oglinda, cel puțin asta. Vine, văd tot spatele, ești prost. Mamă, fii atent că-mi bate soarele. Da, bun, asta nu se ajute. Băi, simt cum fac insolație, ești prost? Nu glumesc. Nici nu dau semnal. Cred că mi-au mașină decapotabilă, vere. De ce îți place, faci insolație? Aș face insolație toată vara ca să mă bucur de ea. Stai, doar vara aș putea să merg decapotat. Dar mă, dă-i tare. Și cum se conduce și gen e mică și tot personalitate are mașina asta, îmi place rău de tot. Bă, cred că o să mă confunde sincer lumea cu Zbâr. Sper să nu mă claxoneze oamenii în trafic, că o să mă panichez. Nu știu obișnuit că faima. Asta nu sună scurt. Ai, centura, ok. Vreau că deja am stricat-o. Mamă, și fii atent că ajungem lângă mașina mea. Noi acum mergem să luăm o sticlă de apă, să dăm și noi pe parbriz. Cred că mai ușor mergem la o benzinărie, nu? Să luăm lichid de parbriz. Noi facem chisele cum știm noi, ok? Prost adică. Stai că vreau să pare și mașina mea. Când apar de o mașină automată, întâi trag frâna de mână și după aia o pun în pârâu, pentru că mă gândesc că stă în cutie. E corect ce zic? Da. Wow, cât de tare ești butonul ăsta. Și eu cum scot cheia de aici? Nu trag. Da, mă, da, băiatul de la țară. Ar trebui să capotez mașina dacă într-un Lidl, că cine știe cine fură ceva de prin ea. Uite câte chestii de la MobileFox sunt pe aici. Ah, bai, nu v-am zis, am primit și eu niște chestii tari de la MobileFox, o să le vedeți la mine pe story în curând. Probabil o să am și eu un cod de reducere. Și hai să vă arate fratele vostru bestiuța lui. Bam! Și asta e gegoasă. Bă, e tare, mă, viața asta, dar bă, nu, uite viața, e de tare mașina asta. Bă, mă bucur ca un copil, mă bucur ca un copil că îmi place. Asta scrie și pe husa mea, we do things. Nu știu să o capotez la loc. Bă, cum o capotez? Mergem în Lidl, luăm apă și revenim. Între timp a venit și Edi cu fratele mai mare al acestei mașini. Fratele mult mai mare, Wiz, ajută-mă și pe mine să-mi torn niște apă pe parbriz, să-l ștergem un pic. Robi, de ce l-a dat apă minerală ca asta pe parbriz? Cred că e plată. Stai un pic, stai, nu turna acu. Doamne, ce caldă mie. Gata, dai. Mersi! Să văd și eu ceva. Gata, mă, altfel văd acu. Oprim astea. Bă! Prostule! Bă, cine l-a chemat, mă, pe ăsta? Degeaba, am spălat barbrizul, că acum nu mai văd pe geamul din stânga. Ai văzut mașina lui David, ai văzut mașina lui Zbâr. Pe care din asta ai luat? N-ai văzut-o? Am văzut o secundă, așa. Mă rog, e ca asta doar că e cu... Bine, mergem să o vedem. O ai pe asta, care nu e decapotabilă, dar arată bine. Și o ai și pe aia. Aveți aici patru evacuări, face... Nu face așa. Care îmi place mai mult exterior? Asta. Pe jantă și pe formă, mult mai frumos. Iau eu pentru mine pe aia. Că ai deja mașina asta. Că asta e manuală. Am uitat, mă, Edi nu știe să conducă manuală. Băieții au plecat la o tură cu mașina lui Wiz, care era acolo, am rămas cu mașina lui Edi. Și m-am tras eu aici un pic la umbră, cred că mai bine băgam cu fața, că încă am bat un pic soarele în cap. Și eu cred că după vlogul ăsta o să fac insolație, oameni buni. Uite, să vă zic sincer, toată senzația asta de mașină decapotabilă e tare rău de tot. Am tras și concluzia, Edi nu știe să conducă manuală. Mă rog, stătea cam așa în mașina lui Wiz, deci e cam înghesuită la asta. Tai la cer, cum s-ar spune. Deci are spațiu aia și automată pe asta luau. Nici nu știu să punem mașina asta pe Lix, dar fi cam urât din partea mea că ăsta e un premiu pentru unul dintre voi. Ți-ar fi cam urât să mă ocup eu să fac un anunț pe Lix. Bine, oricum n-aș vinde-o, dar așa. Bun, nu se putea să am mașina asta și să nu dau și o tură pe autostradă decapotat, să văd cam cum ar fi vibe-ul să te duci la mare. Gen, acum facem o simulare. Sunt curios dacă e atât de inconfortabil să te bată vântul, ținând cont că, mă rog, eu sunt și un pic mai înalt, gen, îmi trece capul de parbriz. Mamă, bă, în mașina asta te aude toată lumea ce vorbești. Bă, dacă mă oprește poliția. Panichez. E rău, că nu știu dacă are albastru în talon. Bă, asta uite, e chiar vremea ideală ca să merg și cu o mașină de asta. Care nu facem insolație? Stai acolo. Bă, facem accident, ești prost? Mamă, dar cum o fi să bat acum tare vântul să ne rupă un copac, să ne cadă direct în cap, să murim? N-aș vrea să știu, sincer. Mamă, e tracție. Dacă alunecă, dacă fac și drift, am văzut că Gami a alunecat cu el. Vrei să pun mașina asta de latul? Nu cu mine în ea. Bă, dar ce bate vântul. Da, că îmi bate, mi-a intrat ceva în ochi. Bă, fără mișto, vezi că dacă intru în drift cu ea, eu nu știu să o fac la loc. Ba, știu! Doamne, mă fac pilot de drifturi! Te-ai panicat un pic, că? Se merge cu ea. Nu cred că te mai auzi că bate vântul! A! Bă, cât de tare am fost, ești prost!
Mă, cât de tare e mașina asta, nu vine să cred. Bă, dar chiar mi-a intrat ceva în ochi, nu glumesc. Am o anxietate să merg cu mașina asta, că e tracțiune în spate. Nu o să accelerez tare aici în giratoriu, că jur că mi-e frică, plus că sunt mulți oameni. Doamne, băi, cât de amuzant și cât de tare e să conduci mașina asta. Bă, dar a intrat turbina cei 400 de cai, că ți-are electrici, băi, pe că-mi zboară părul în toate părțile. Bă, vere, fericirea mea de copil în a conduce asta. După tot test drive-ul ăsta pe care l-am dat mașinii, cred că ar fi una dintre mașinile care mie mi-ar plăcea cel puțin. Nu neapărat în stagiul ăsta, că colantul, v-am zis, nu e neapărat foarte bine lipit pe așa așa. Dar ca mașină secundară să ai o decapotabilă, are rău de tot. Eu mă și gândesc să-mi cumpăr o mașină, nu prea am idei ce să-mi cumpăr. Așa că dacă aveți idei de mașini din astea mai tari, da, gen nu să bubuie prețul, lăsați-mi în secțiunea de comentarii pentru că le citesc pe toate. Și neapărat, eu nu am idei, frate, ce să mai fac cu mașinile când le fur. Uite, asta voiam să pun Polix, dar nu prea pot că până la urmă e premiul vostru, cum am zis și mai devreme, și era urât să fac asta. Dar o să fur mașina unui youtuber. Scrieți în comentarii cine vreți să fie următorul și ce vreți să facem cu mașina. Oricum, dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să vă abonați canalul lui pentru că asta mă ajută pe mine foarte mult și de asemenea să apăsați butonul de like, follow pe Instagram pe care l-aveți pe ecran sau dacă nu, unul robinetul pentru că acolo sunteți la curent cu viața mea. Subscribe și la Wiz pentru că o să mai apară în vlogurile mele, mai ales în vlogul când o să mă duc să-mi cumpăr mașina. Doamne, să vină cât mai repede vlogul ăla, că nu mai am răbdare. Noi ne auzim data viitoare. Ciao!